Bun venit la 5 minute de filozofie. Azi citim din Isaiah Berlin Two Concepts of Liberty. Uneori, atunci când ideile scapă atenției acelora care ar trebui să le aibă în grijă, adică oamenilor educați să le treacă prin filtrul critic al gândirii, mișcarea acestora devine necontrolată, iar puterea lor asupra maselor de oameni de nestăvilit. Forța unor astfel de idei poate să ajungă prea intensă pentru a mai putea fi influențată de critici raționale. Mai toți moraliștii din istoria speciei noastre au elogiat libertatea. Asemenea fericirii și bunătății, sau naturii și realității, libertatea este un cuvânt a cărui semnificație este atât de maleabilă, încât aproape că nu există o interpretare pe care să nu o acceptă. Îmi propun să analizez doar două dintre sensurile libertății. Pe primul dintre aceste sensuri politice ale libertății îl voi numi libertate negativă. Acesta se referă la modul în care răspundem la următoarea întrebare. Care este zona în care subiectul, fie o persoană, fie un grup, este sau ar trebui să fie lăsat să facă sau să fie ceea ce poate face și ceea ce poate fi, fără ingerințe din partea altor persoane? Al doilea sens al libertății, pe care îl voi numi libertate pozitivă, ține de cum răspundem unei alte întrebări. Ce sau cine anume este sursa controlului sau unei intervenții care poate să determine o persoană să facă sau să fie altceva decât face sau este? Prin a fi liber, în sensul negativ, înțeleg absența amestecului celorlalți. Cu cât este mai vastă zona de neamestec, cu atât mai mare este libertatea mea. Cu această semnificație au folosit termenul libertate și filozofii politici clasici englezi. Trebuie să existe un anumit spațiu minim al libertății personale, care să nu fie violat sub nicio formă. Pentru că dacă limitele acestei zone sunt depășite, individul se va regăsi într-o incintă prea strâmtă pentru a permite fie și o minimă dezvoltare a abilităților sale naturale. Doar o astfel de dezvoltare ne face capabili să urmărim și chiar să concepem diversele scopuri pe care oamenii le consideră bune, drepte sau sacre. Rezultă de aici că este necesar să trasăm o graniță între zona vieții private și cea a autorității publice. Argumentul pentru limitarea autorității este, în ceea ce contează, întotdeauna același. Trebuie să menținem un areal minim al libertății personale pentru a nu ne înjosi sau distruge propria natură. Nu putem fi liberi în sens absolut. O parte din libertate trebuie cedată tocmai pentru a păstra restul. Însă a ceda toate pârghiile este echivalentul autodistrugerii. Și atunci, care ar trebui să fie acel spațiu minim? Să ameninți un om cu persecuții dacă nu se supune unei vieți în care nu are de ales asupra obiectivelor sale, să-i zidești toate ieșirile, cu o unică excepție, oricât de nobilă ar fi priveliștea spre care dă, oricât de binevoitoare motivele celor care proiectează zidurile, asta înseamnă să siluiești adevărul că este vorba de un om, de o ființă care are de trăit propria viață. Sensul pozitiv al libertății se discerne atunci când avem în vedere nu întrebarea ce sunt liber să fac sau să fiu, ci de către cine sunt condus sau cine are un cuvânt de spus despre ce pot și ce nu pot fi sau face. Sensul pozitiv al cuvântului libertate își are rădăcina în dorința individului de a fi propriul stăpân. Trimițând la imaginea unei ființe umane în luptă cu sine însăși, concepția pozitivă despre libertate ca autostăpânire a fost mai ușor de folosit, din punct de vedere istoric, doctrinar și practic, pentru a distinge două dimensiuni ale personalității. Pe de o parte, un centru de control dominant și transcendent. Pe de alta, un conglomerat de dorințe și pasiuni care trebuie disciplinate și supuse. Dacă definiția omului este manipulată suficient, libertatea poate ajunge să semnifice orice își dorește manipulatorul. Libertatea nu este libertate de a face ce este irațional, proste sau greșit. Să constrângi indivizi concreți să se supună modelului corect nu este tiranie, ci eliberare. Cel înțelept te cunoaște mai bine decât te cunoști tu însuți, deoarece ești victima propriilor pasiuni, un sclav care duce o existență guvernată de forțe externe, îngust la minte și incapabil să-și înțeleagă adevăratele scopuri. Dorești de fapt să fii o ființă umană și este țelul statului să-ți satisfacă această dorință. Acesta este argumentul folosit de toți dictatorii și închizitorii, de toate brutele care caută vreo justificare morală sau chiar estetică pentru comportamentul lor. Trebuie să fac pentru oameni sau din oameni ceea ce ei nu sunt în stare să facă pentru sine.
și nu le pot solicita permisiunea sau aprobarea, pentru că aceștia nu sunt în postura de a ști ce e bine pentru ei. Pentru Constant, Mill, Tocqueville și tradiția liberală din care aceștia fac parte, o societate este liberă doar dacă este guvernată de cel puțin două principii interconectate. Mai întâi, că nicio formă de putere nu poate fi considerată absolută, ci doar unele drepturi, astfel încât toți oamenii, indiferent de puterea care îi conduce, dețin un drept absolut de a refuza să se comporte inuman. Apoi, că există limite care nu sunt trasate artificial, în interiorul cărora oamenii ar trebui să fie inviolabili. Aceste granițe sunt definite pe baza unor reguli acceptate de atât de mult timp și pe plan atât de larg, încât respectarea lor a devenit parte din însăși noțiunea de ființă umană normală, și deci și din cea de comportament inuman sau nebunesc. Dacă, după cum cred și eu, scopurile oamenilor sunt diverse, nefiind simultan compatibile nici măcar în principiu, atunci posibilitatea conflictului și a tragediei nu poate fi niciodată complet eliminată din viața umană, nici la nivel personal, nici la cel social. Citiți acest text, este de o eleganță și de o claritate greu de egalat. Toate bune și încercați să fiți liberi.